La trage. Mă tras pe ce sticla de să trage. Dar dai mă un pumn. Băi, și v-am zis de Stai, ce băi, ama nu mai se vede filmarea. Băi, așa, toate luau de sticlă că nu m-a stricat. Toate luau de sticlă că eram făcut cu un tresc. Toate mă ouă de sticlă, că nu mă atrage, că toată sticla să se știi. Că de atrag nu mă atrage. Mă, da, și că cum nu mai o risită ăla. Nu mai are risită, numai că să te caște sticla. Și o reținat. Că mă aud o gutătă acolo de tânăr. Oh my god. O intrat! Opa! O intrat, mă! Ai filmat? Ia, mai filmat! O intrat, ia! Gata, nu-i gata, l-am filmat, e bun, Bă, bă, oprește tu camera. Bă, tu n-ai filmat nimic, bă.